intrare la Machu Picchu. Suntem aici. Am ajuns aici într-un final. Din păcate, norocul n-a ținut cu noi. Machu Picchu. Pentru că prima dată avem un K și apoi un K în limba Quechua. Ei se așteaptă să fie un mare cutremur în Peru. Deci Victor și-a luat cărnițe de alpaca, ia să vedem. Nu chiuie. With final destination, Ollantaytambo Station. Please board. Venim să spălăm hainele. Hola amigos! Astăzi ne aflăm în ultima zi a traseului nostru pe Salcantay, îndreptându-ne spre bijuteria coroanei, Machu Picchu. Vom porni din Aguascalientes și vom urca cu autobuzul către acest sit emblematic. Aici este alpaca man. Ia uitați-vă ce bluzon are. Cel mai tare bluzon. Cam la ce coadă trebuie să stai ca să mergi la Machu Picchu. Am plecat la Machu Picchu. Suntem super entuziasmați. Și echipați. Da, ultima zi pe care o avem aici în Aguascalientes, futurul Salcantay. Vedem Machu Picchu într-un final. Le așteptăm. Da. Ne auzim mai târziu, după ce intrăm. La intrare la Machu Picchu. Suntem aici. Am ajuns într-un final. Asta este biletul de intrat pentru circuitul 2. Și eu intru cu pașaportul vechi, că pe ăla am făcut rezervare. In 2 minutes, in 2 minutos, por favor, hay que mostrar. Hola. Víctor. Okay. En 2 minutos hay que mostrarlo. In 2 minutes, please. Okay. Show your ticket. Yeah, sure. The circuit changed like 2 months ago. Yeah, but it changed, right? Yeah. Recently, Oh, don't lose that. Well, I'm not Maybe you won't get out without it. That way, chicos, take your time. From here, chicos, we're gonna go to the upper part. The upper part. Kudu, Kusi. Kusi is happy. Happy mount. happy when you're back. Because you can see over here, this is the real farming terraces, and you will see more terraces, in the upper part, agriculture terraces in the upper part. After, chicos, the agriculture sector, we're gonna go to the city. Inside of the city, we have the temples. I'm gonna explain about the temple of the sun, the moon, the main temple, the temple. Poftim. Am ajuns aici într-un final la una din cele 7 minuni ale lumii moderne. Drumețiile organizate pe traseul Salcantay includ în pachet și biletele de intrare la Machu Picchu. Dacă optați să achiziționați biletele separat, prețurile variază în funcție de tipul de circuit ales și de opțiunile suplimentare, cum ar fi urcarea pe Huayna Picchu. Este recomandat să verificați site-ul oficial sau agențiile autorizate pentru tarifele actualizate. Și nu uitați cel mai important aspect, rezervările trebuie făcute din timp. Există un număr limitat de persoane care pot vizita situl pe zi. Un alt aspect extrem de important este faptul că odată ce ai început traseul, nu ai voie să te întorci din drum. Dacă ai trecut de un punct de control și vrei să revii pentru o poză, nu mai este posibil. Planifică-ți bine opririle pentru a te bucura de fiecare moment. Este important de menționat că utilizarea dronelor la Machu Picchu este strict interzisă. Acest regulament a fost implementat pentru a proteja integritatea sitului și pentru a asigura siguranța tuturor vizitatorilor. Bețele de trekking sunt interzise, cu excepția celor care sosesc direct de pe traseul Inca Trail și au nevoie de ele pentru sprijin. Continuăm traseul.
The Instagram spre tourist. terasele superioare. Machu Picchu. Picchu. Cum se pronunță corect Picchu? Îți place? E superb. Da. Iar de lamas. E incredibil ce au putut să construiască. So we'll make photos on every level. Când credeam că scările s-au terminat. Bamboo. You also have pandas? We need the pandas. We need pandas. We have a lot of bamboos, and we don't have pandas. Priviți. Domnul filmator, ce faceți? Bine. Găfiți cam tare. Da, mă așteptam sincer să nu mai fie nevoie să urcăm multe scări, dar am Păi- uitat. Cum să ajungi în vârf dacă nu urci scări? Așa e. E greu? E greu. Dar mult a fost, puțin a rămas. Da. Știi ce zic? Lama boy. Se pare că ofrandele aduse Da, chiar da. mamei pământ Pachamama. au dat rezultate. Da, chiar da. Incredibil. Where are the alpacas? Da, aici trebuiau să fie niște lame. Cred că e prea cald pentru ele. Congratulations to everybody, chicos, because you survived Salcantay trek 5 days, 4 nights, chicos. Yeah? Good job, chicos. Good job. You did very well, chicos. No? And also, I think we have a good group along the way because all the time we walk together, we are right together. The last day a little bit angry, but we walk together. We are right together. No? And also, chicos, let me say, no, welcome to Machu Picchu. Welcome to the new 7th wonder in the world. Yeah. And also, chicos, here I'm going to explain about Machu Picchu, chicos. What do you know about Machu Picchu, chicos? Maybe you heard many things about Machu Picchu. I explained a little about the Inca civilization, but what do you know about Machu Picchu? Yeah, Machu Picchu was discovered by Hiram Bingham in 1911. Yeah, Machu Picchu was abandoned. Yeah, that was, chicos, down there in the urban sector. I'm gonna show you many evidence that Machu Picchu was abandoned and Machu Picchu was unfinished. You know what I mean? They didn't finish Machu Picchu. Machu Picchu was hiding like almost 400 years. Machu Picchu was protecting all the time. I have a question. What is the significance of the name Machu Picchu? Machu Picchu. Machu Picchu means, chicos, Machu means old. Picchu means peak of mountain. Old mountain. Old peak. Machu Picchu. Yeah, Machu Picchu. Old mountain. Who ordered to build Machu Picchu? Remember the name? One piece goes out if you remember. Pachacute. Pachacute? The ninth Are you king. sure? Yeah. The ninth king.
You say? Pachachuca? Pachacute, the Pachacute. night Inca King. Is that close enough? You share a pisco sour. Chicos, yeah. Pachacute, chicos. Pachacute, chicos, as I told you, I showed the picture. Pachacute was considered the best Inca king in the Holy Empire. According to the style, chicos, Machu Picchu was built in 1450. Deci am ajuns în sfârșit aici, în a 5-a zi, după 4 zile de drumeție pe Salcantay, unde am văzut o grămadă de minuni din Peru. Nici nu mai îmi găsesc cuvintele de când îmi doream să ajung aici. Suntem la una dintre cele 7 minuni moderne ale lumii. Suntem foarte bucuroși să fim aici. Fericiți, în Suntem special fericiți, da. pentru faptul că am reușit să prindem niște cadre Am prins, superbe da, la cum început. vedeți ceață, dar noi am prins soare, că până acum am stat cu ghidul nostru să ne explice chestii despre Machu Picchu foarte interesante. Deci, mai dacă stați să vă gândiți cum au construit ei aici, cum au adus toate pietrele astea, tot tonajul ăsta de piatră. Să nu mai zicem de faptul cum sunt așezate. Aici suntem la 2400 de metri. Vârful din față se numește Huayna Picchu și înseamnă vârf nou, Huayna Sau înseamnă temel. nou, pe când Machu Picchu înseamnă vârful vechi. Machu înseamnă vechi și Picchu înseamnă vârf. De asemenea, nu știu dacă știați că se pronunță Machu Picchu în spaniolă, pentru că primul C este mut, dar în limba quechua se pronunță Machu Picchu, pentru că prima dată avem un K și apoi un C în limba quechua, care încă se folosește în Peru și în ziua de azi. Este absolut fenomenal. Este unul dintre cele mai importante situri arheologice. Are importanță și astronomică. Și ghidul ne-a spus că acolo, pe Huayna Picchu, cu siguranță se făceau sacrificii de animale, poate chiar și umane, nu se știe. Nu știu dacă știați, dar în 1983 UNESCO a desemnat acest loc arie protejată. Este un sit al patrimoniului mondial. Suntem la Machu Picchu. Știu că v-ați dat seama că tocmai ce am închis videoul anterior. Deci este absolut fenomenal. Este superb. Sunt atât de multe chestii de văzut. Sunt atât de multe chestii de văzut și de povestit că nici nu știu cu ce să încep. Doamne, ce noroc! Să putem ajunge aici și să vedem frumusețea asta. În sfârșit, simt și eu că avem noroc. Și de vreme, și de tot. Nu ne-a fost rău nici de altitudine, că ne-am aclimatizat. Da. Nu mai am cuvinte, sincer, să descriu ce este Nici aici. eu. Puteți vedea cu toții, să vedeți în toate materialele video. Ce auzi, ce animăluțe pe aici. Cineva are bluză Singurele galbenă. animăluțe care lipsesc Sunt alpace. lamele, Da. care nu le-am văzut până acum, din păcate, dar Ai zis că Sperăm. ai zis că sunt unde este iarba mai mare în partea aia, că să în sperăm că partea le aia găsim crește. acolo. Da. Yeah, that's original. As you can see the picture from 1911, so you can the rock right there is the same. That's original. Yeah, original. Yeah.
Fiecare piatră are un număr și o cifră. Știți de ce? Se vede aici. Toate. Deci toate sunt notate așa, pentru că ei se așteaptă să fie un mare cutremur în Peru, care să distrugă Machu Picchu, un cutremur peste 10, care o să distrugă tot. Și tocmai din cauza asta au numerotat pietrele să reconstruiască apoi Machu Picchu. Nici nu vreau să mă gândesc, bine că suntem aici și vedem, pentru că e... Aici avem Templul Soarelui, care poate fi recunoscut după faptul că avea un perete semicircular. În acest templu doar șamanii și regele și regina puteau să intre. Aici la Templul Soarelui, pe 21 iunie, când avea loc echinocțiul de iarnă, și pe 20 decembrie, când avea loc solstițiul de vară, ei puteau să prevadă din umbre de aici, de la Templul Soarelui, cum aveau să fie culturile, tot. Și lumea încă se întreabă și încearcă să descopere și în ziua de azi cum era posibil acest lucru. Dar e simplu. Luau băuturi, șamanii luau băuturi halucinogene, cum erau, spre exemplu, ayahuasca sau alte plante cu proprietăți halucinogene și așa puteau să prevadă ce o să fie. Machu Picchu, cunoscut drept orașul pierdut al incașilor, a fost construit în secolul al XV-lea sub domnia împăratului Pachacutec și abandonat aproximativ 100 de ani mai târziu. Redescoperit în 1911 de exploratorul Hiram Bingham, acest sit spectaculos rămâne unul dintre cele mai mari misteri arheologice ale lumii, fiind considerat un centru ceremonial și o reședință regală ascunsă în anzi. Vă mulțumim că ne însoțiți în această aventură și sperăm că informațiile oferite vă vor fi de folos în planificarea propriei călătorii către acest loc magic. Grijă la cap, grijă la picioare. Ai grijă. Da. Într-un final le vedem pe faimoasele lame de la Machu Picchu. Ne aflăm pe cariera de piatră, de unde au fost extrase și procesate pietrele care au ajutat la construirea acestui magnific oraș. Incașii au folosit mai multe metode de prelucrare. În primul rând aveau cunoștințe despre bronz și și-au fabricat unelte, iar cu aceste unelte scobeau în piatră șanțuri sau găuri pe care ulterior le umpleau cu lemn pe care îl aprindeau și pe care ulterior aruncau apă foarte rece. Procesul în sine ducea la crăparea pietrei pe care o puteau procesa mai ușor, o puteau muta sau o puteau șlefui și așa mai departe. Ca și metodă de transport, foloseau aceeași metodă ca și egiptenii. Blocurile mari de piatră le transportau pe niște platforme sub care puneau fie pietre rotunde, fie niște bușteni mari cilindrici și împingeau pietrele la deal. Ca noi vin 30%, restul 70% vin cu trenul sau cu alte mijloace de transport. Și pentru ei s-a făcut grădina asta, tot ce am văzut noi pe traseu este aici. Aici este copacul cu frunze de coca. Înălțimea lui este mică, pentru că aici suntem la 2400 de metri, dar cu cât creștem în altitudine, cu atât crește și mărimea, înălțimea copacului de coca. Mai avem acolo florimpondio, floarea aceea albă, care are proprietăți halucinogene, tot ce am văzut noi, bambuși, floarea paradis, sau cum se numea, orhideea aia roșie, papaya, avocado, tot, deci tot se găsește aici, tot, pentru oamenii leneși. Noi le-am văzut pe drum. Unde s-au dus? Wow! Mamă, și când te gândești că noi ieri am văzut situl ăsta din partea aia de acolo și am filmat și cu drona. Doamne, mi se pare fantastic. Aici ne aflăm în
plaza principală sau piața principală. Aici se pare că avem un altar pe care incașii îl foloseau pentru sacrificii animale, pentru că este îndreptat către est. Iar acolo în spate undeva este o piatră care încă este neprocesată. Asta este dovada faptului că templul nu a fost finalizat și a fost abandonat. Casa șamanilor, după cum se poate observa, este destul de încăpătoare. În nișele acelea din pereți își puneau obiecte personale sau obiecte religioase, ca să le zicem, idoli sau alte statuete sau sculpturi. Chicos, come here. We can see the rock right there. We call this sacred rock. Now you can see the people right there. As you know, chicos, Machu Picchu is considered one of the energetic place. Now, chicos, many years ago, if you want, you can touch the rock right there. But now you can see there is like a rope. No, it's forbidden. It was the same in the sundial. But now it's forbidden because according to the study, our fat, our oil from our hands is not good for the rocks. Yeah? Ieșirea noastră din Machu Picchu. Speram să ajungem la lame, dar Da, chiar. ales pe alt traseu. Mamă, cum se vede. Din păcate, norocul n-a ținut cu noi. Lamele erau doar în... Ba, ținut cu noi, nu fi nașpa, că am avut soare și am văzut totul Asta, da. clar și frumos. Dar, din păcate, am avut ghinionul ca lamele să fie toate în curtea principală. Erau la păscut și, Dați-mi să vi la rocă de turisti. din păcate, n-am putut să ne facem poza aceea legendară cu lama în spate și Machu Picchu, așa că, din păcate, asta a fost. Suntem fericiți oricum pentru experiența asta. Ghidul nostru a fost plin de informații utile. Da. Suntem incredibil de recunoscători pentru șansa de a păși pe acest pământ sacru și de a admira frumusețea și misterul Machu Picchu, o experiență pe care nu o vom uita niciodată. Acum ne bucurăm de un prânz bine meritat în Aguascalientes, alături de grupul nostru Salcantay, după care ne așteaptă drumul spre Ollantaytambo și în final întoarcerea în Cusco. Deci Victor și-a luat cărnițe de alpaca, ia să vedem. Nu chiuie? Da. Așteptăm să vedem ce se întâmplă. Filmăm o primă reacție. Let's see his reaction. Hai fi alpaca. ¿Cómo es? Bueno o no? E o combinație de vită Vaca. cu organ de gen splină sau inimă. Cam asta e gustul. Pensa cu și eu. Dar e Dar bună. dă-mi o mică așa, că poate nu-mi place. Nu, e bună. O să-ți placă. Era să-mi țin aplicat. Nu dau seama dacă îmi place sau nu. Parcă mănânc picat organe. Are un pic de gust de organe,
Dar textura și asta e de carne de vită. Hai, nu mai strâmba. Chicharron de cerdo. Mulțumim echipei Salcantay pentru acest cadou minunat și pentru diploma de supraviețuitor al traseului Salcantay. Peru Rail announces the departure of the train Peru Rail Vista Dome at Peru Rail Expedition 74 with final destination Ollantaytambo Station. Please board the train through the boarding gates, having your ticket and ID invitation. Thank you for your attention. Peru Rail, 25 years creating once-in-a-lifetime journey. Once in a lifetime journey. Yeah, once. Once. Because after you don't have money. Queridos pasajeros. Aici ne verifică ăștia biletele ca să ne urcăm, se mișcă la fel de repede ca în România. Hai, Daniel! Ce mai repede. Plecăm cu trenul din Aguascaliente până în Ollantaytambo. Călătoria cu trenul de la Aguascalientes către Ollantaytambo este o adevărată desfătare vizuală, o ultimă privire asupra frumuseții spectaculoase a anzilor peruvieni. Peisajele care se desfășoară pe lângă ferestre sunt de o frumusețe rară. Râul Urubamba șerpuiește printre munți impunători, cu versanți acoperiți de vegetație luxuriantă. A few moments later. Din loc în loc apar terase agricole incașe și sate tradiționale oferind o privire autentică asupra vieții din Valea Sacră. Este un drum care îți permite să retrăiești magia locurilor explorate, să te bucuri de liniștea naturii și să te pregătești pentru următoarea aventură. Am ajuns în Ollantaytambo și e o nebunie curată aici. Miroase, mamă, a empanadas și de toate. Miroase de toate, bine. Oare unde fi mașina? În continuare ne aflăm în drum spre Cusco, unde ne vom duce către cazare, ne vom schimba și ne vom pregăti să ieșim din nou în oraș. Ne-am întors aici. De data asta observ și eu pomulețul ăsta cu becuri, sper să nu mai fie rău ca data trecută. Și aici la Hitman, nu... Feliz Navidad. Feliz Navidad, feliz año y felicidad. Și asta e camera noastră. Gigantică, superb. Și așa cum v-ați dat seama deja, ne-am întors la același hotel la care am stat înainte să plecăm în drumeția pe Salcantay, și anume la Tambo de la Arriero Hotel Boutique. De această dată am optat pentru o cameră ceva mai luxoasă. O noapte aici cu mic dejun ne-a costat circa 750 de lei. Am simțit cumva că avem nevoie de un pic de relaxare după toată drumeția și după tot ce a fost. Arată absolut senzațional camera. Facem un tur rapid, facem și noi un duș și ne pregătim să ieșim din nou la cină cu prietenii noștri din grupul Salcantay. Astea se plătesc.
Și ceva foarte important este faptul că înainte să plecăm la masă ne vom duce toate hainele de pe drumeția Salcantay la spălat. Avem, ce credeți, avem spălătoria chiar ușă în ușă cu hotelul. Suntem chiar norocoși, n-am ce zice. Orientativ, pentru 5 kg am plătit cam 60 de lei. Venim să spălăm hainele de pe Salcantay. Le-am lăsat aici la domnul să le cântărească în lavaderia. Iar ce a urmat apoi la cină, nu pot să vă las decât aceste imagini care vorbesc de la sine. Sperăm să nu vi se facă prea multă foame. Iar dacă v-au plăcut aventurile noastre, nu uitați să ne dați urmărire. Nu costă nimic. Vă așteptăm aici pentru următoarele noastre aventuri din Peru, dar și din Bolivia și Chile. Ce e cu fața asta, Iuri? Asta era mea? Da! Nu e empanada asta niciodată. Două sosuri, un sos de roșii cu puțin chili. Mergem în Copacabana. Dar nu aia șmecheră din Brazilia. Copacabana de Bolivia. Copacabana. De-a dreptul fenomenal. Chiar este. Dacă n-aș fi fost îmbrăcat ca un chinez. La musculos ești tu? Aș vrea eu.